Astăzi povestim despre una din temele care mie îmi sunt foarte, foarte dragi, și anume sănătate și inteligență financiară, și organizația care ne-a invitat să purtăm conversația asta sunt prietenii de la Banometru, despre care vă zic două vorbe la deschiderea episodului. Banometru, dragilor, e un program gratuit de sănătate financiară care îți oferă acces atât la coaching financiar, la un curs online de educație financiară, cât și la resurse și instrumente care să te ajute să iei decizii mai înțelepte și, cel mai important ingredient, poate o comunitate prietenoasă de oameni cu pasiuni și preocupări comune. Eu cred că e foarte mare nevoie de genul ăsta de inițiative și de proiecte în România. O să explorăm împreună în episodul ăsta de ce zic asta. Și nu puteam avea partener de conversație mai potrivit decât pe Corneliu Ionescu, pe care îl salut și îi mulțumesc că și-a făcut timp să poarte conversația cu noi. Salutări, Corneliu! Bună, Paul! Mulțumesc tare mult pentru această oportunitate. Și cum știu că îți place să vorbești despre tine la fel de mult cum îmi place și mie, o să te prezint eu. Mulțumesc! Asta e datina. Așa. Deci, Corneliu e economist de meserie și trainer din pasiune, un om care are la activ peste 20 de ani de business și de consultanță, timp în care s-a ocupat atât de evaluarea de companii și de gestionarea procesului de achiziție și preluarea lor, cât și de dezvoltare imobiliară. Și dincolo de multele alte lucruri pe care le-am putea povesti despre el, și sunt sigur că dacă sunteți curioși o să vreți să citiți mai mult și vă lăsăm resursă în sensul ăsta, important e că a devenit trainer și a devenit preocupat de a ajuta și pe alții să învețe despre lucrurile astea după ce ne povesteai tu că te-ai fript tu însuți. Adică ai avut tu nevoie de genul de ajutor pe care acum îl oferi altora, nu? Așa este. În 2000 m-am gândit că ar fi o idee bună să îmi dau demisia de la un job care era foarte bine plătit, pentru că tocmai mi-atinsesem un obiectiv financiar și m-am trezit deodată cu soția gravidă și fără niciun soi de venit și am făcut marea descoperire că oamenii mănâncă în fiecare zi. Mi-am dat seama că dacă oamenii mănâncă în fiecare zi și un economist care avea o impresie bună despre el nu știa asta, am zis că e posibil ca și alți oameni să aibă nevoie de îndrumare pe partea asta de finanțe personale și de aici a început un drum lung care a ajuns în ziua de astăzi la Banometru. Și mă bucur că avem ocazia să purtăm conversația asta la intersecția între experiența și expertiza voastră, cât și unghiul ăsta din care Mind Architect abordează lucrurile, respectiv a înțelege mai bine ce se întâmplă în creier, respectiv în mintea noastră când luăm decizii legate de bani. Și uite, aș vrea să te invit să intrăm direct în subiect, că avem multe de vorbit, cu rugămintea să ne prezinți un pic cum arată situația curentă, mai precis, cum arată finanțele românilor la momentul T0 la care purtăm noi conversația asta și care sunt principalele, cum să spun, provocări și îmbunătățiri pe care le-ați observat la ei înainte și după ce trec printr-un program de ale voastre. Păi o să încep cu un studiu pe care Kantar l-a realizat pentru ING și care spune simplu, 33% dintre concetățenii noștri nu au un plan de economisire. Iar din cei care economisesc, doar 27% pun bani atunci când își încasează salariul, iar 35% nu au economii deloc. După care 36% au bani puși deoparte mai puțin decât un salariu, 23% între 1 și 3 salarii și abia 14% între 4 și 6 salarii. Partea interesantă este că, cu toate astea, 70% dintre români consideră că își gestionează bine banii și doar 1% dintre ei ar apela la sprijinul unui consultant financiar. Păi deci e atât de grăitor pentru cum gândim noi ca popor din niște puncte de vedere, când te uiți la date nu stăm bine. Deci doar 14% spuneai că au între 4 și 6. Exact. Și cea mai mare parte, 58%, n-au niciun fel de economie. Sau 35% n-au deloc, iar 36% au economii mai mici decât un salariu. Adică 70% au mai puțin decât un salariu pus deoparte. De la o lună la alta sau maxim de la o lună la două. Exact. Bun. Lucru care e intrinsec stresant și o să vorbim un pic mai încolo când ne uităm la care sunt resorturile interioare care ne pot ține sau aduce aici. Bun, interesant. Acum, după ce se educă sau când trec printr-un program de educație financiară, ce îmbunătățiri am observat? Contează în vreun fel? Păi prima îmbunătățire se întâmplă la nivelul de educație.
82% din persoanele care intră în Banometru nu au mai avut nicio experiență anterioară cu educație financiară, fie că asta este curs sau orice altă experiență. Acum au o primă experiență. Al doilea lucru care se întâmplă este că dacă la început nu economiseau, și atenție, Banometrul se adresează mai degrabă persoanelor aflate într-o stare de vulnerabilitate, ceea ce înseamnă că au venituri mai mici sau egale cu cheltuielile și nu au un sistem de economisire pus la punct și eventual au datorii, uneori cu un grad de îndatorare mai mare decât și-ar putea permite. Și atunci persoanele acestea se află într-un grad de vulnerabilitate mai mare. Ca urmare, majoritatea lor nu fac pașii care ar putea să îi ducă spre o situație financiară mai bună, lucrurile pe care le ignorăm cu toții de altfel. Adică nu-și țin un buget, nu țin evidența cheltuielilor, nu-și planifică cheltuielile și au de cele mai multe ori o singură sursă de venit, nici aceea grozavă, și nu reușesc să-și administreze bine banii. Chiar e interesant, vin către noi cu cerința de fă-mă să-mi administrez mai bine banii sau fă-mă să economisesc. E foarte interesant, arată o anumită atitudine față de viața proprie. Iar e subiectul ăsta pe care l-am mai adus noi în discuție în diferite episoade, că e mai ușor să lași controlul în afara ta, că dacă iese prost nu trebuie să trăiești cu, responsabilitatea propriilor decizii. Și ai pe cine să dai vina. Exact, care emoțional ajută. Ce e interesant este că după trecerea prin proces, o bună parte dintre ei încep să-și țină un buget, își dau seama că le-ar prinde bine un fond de economii și încep să lucreze la a-și face fondul ăla de economii și pentru că în ultima perioadă reușim să avem comunitatea asta de suport și să livrăm în mod constant materiale în așa fel încât să păstrăm vie în mintea lor discuția despre bani, reușesc să și fixeze acest comportament. Deci, practic, eu ce înțeleg din ce descrie că felul în care îi ajutați e de la un prim moment de conștientizare, care e esențial în orice proces de transformare, este prins care e situația curentă. Respectiv asta nu tocmai roz, cum că n-au buget, n-au predictibilitate în cum cheltuiesc bani, se îndatorează mai mult decât produc și așa mai departe. După care îi însoțiți atât cu o formă de training în care învață principii, cât și coaching, ajutor 1 la 1 cumva pentru fiecare dintre ei. Corect. Și cel mai important, intră și într-o comunitate de oameni care au preocupări sau nevoi comune și sunt poate și de multe ori la același nivel, adică nu simt presiunea asta că tu investești la bursă de nu știu câți ani, iar eu abia acum am început să-mi calculez bugetul lunar. Exact. Odată văd care e starea actuală, după care își stabilesc un obiectiv. Ce vreau eu să realizez în urma intrării mele în Banometru și cum vreau să se îmbunătățească viața mea. Și atunci este vorba despre a stabili un obiectiv și de a face pașii cei mai mici în așa fel încât să devină cât mai probabil să-ți atingi obiectivul respectiv. Excelent. Ion, descrierea tabloului este inițial pe care îți mulțumesc că ai făcut-o, ca să știm de unde plecăm în conversație. Vreau să scot în evidență vreo 2-3 idei, și anume că, în fapt, discuția despre bani, așa cum vom descoperi în partea următoare a conversației, de multe ori nu numai că nu e purtată, e stigmatizată. Corect. În unele familii era rușinos să vorbim despre bani. Și dincolo de asta, eu pot să mărturisesc nume propriu. Dincolo de studiile voastre de caz, eu pot să mă ofer studiu de caz că pe mine a început să mă preocupe aspectul ăsta undeva aproape de 30 de ani. Și înainte, pur și simplu subiectul bani pentru mine se reducea la trebuie să am mai mulți decât cheltuiesc și trebuie să fac orice e nevoie ca să-i produc pe ăia, dar cam asta, aici să termina înțelegerea mea despre subiect. Și tot în nume personal vreau să spun cât m-a ajutat să încep să îmi monitorizez cheltuielile personale, să încep să fac predicții, să încep să mă gândesc, ok, dacă am mai mulți bani decât cheltuiesc în fiecare lună, lucru la care am și depus efort la un moment dat în timp, ce pot să fac cu ei? Să nu stea să se devalorizeze. Mie îmi rămâne un episod de ale noastre în minte în care unul dintre invitați ne-a spus că dacă aveai în 2010 1000 de lei și o țineai în depozit la bancă, în 2020 urma să ai 700 de lei. Puterea de cumpărare a scăzut cu 30% la aceeași sumă. Ceea ce mie mi se pare, cum să spun, o informație pe care simt să o repet și în episodul nostru, pentru că
la cât de mult muncim pentru ei, mai ales la veniturile din România, e foarte important, odată ce totuși reușim să-i obținem și producem mai mult decât cheltuim, să ne îngrijim de lucrul ăsta. Deci mesajul pe care aș vrea eu să-l transmit celor care ne ascultă e că discuția asta e relevantă nu numai dacă ești într-o situație sumbră, asta în care cheltuielile lunare sunt mai mari decât veniturile, dar și dacă ai venituri mai mari decât cheltuielile, poate că e și mai important să începi să te gândești la cum poți să faci situația asta sustenabilă și să te îngrijești încă de acum când ți-e bine pentru o perioadă în care poate nu o să-ți mai fie la fel de bine. Păi și atunci, Paul, de ce nu reușim să construim o relație mai bună cu banii și de ce ajungem, ca să zic așa, atât de târziu la doctor? Da, eu cred că aici, Luci, sunt câteva cauze și o să le explorăm de la cele biologice la cele culturale. Sunt vreo 2-3 idei, în primul rând. Din episoade Mind Architect vă reamintim, dragilor, că toate mamiferele au 4 motivații biologice universale și astea sunt siguranță, care la noi nu se referă strict la siguranță fizică, ci și psihică și emoțională. Deci astea sunt surse pe care noi dăm bani. Safety. Să am unde trăi, să am ce mânca, să mă simt în siguranță fizic, psihic, emoțional. 2. Și asta ne consumă mulți bani nouă ca popor și se vede pe stradă, statut. A doua motivație biologică universală, comună cu toate mamiferele, este asta de a-ți crește statutul relativ la ceilalți membri ai grupului, că avea avantaje evolutive. Dacă aveai statut ridicat, mâncai primul și te reproduceai primul și e în continuare în arhitectura noastră cerebrală întipărită nevoia asta de a fi importanți. În sensul discuției pe care o purtăm, asta te poate predispune să-ți cumperi o mașină mai scumpă decât îți permiți, să-ți faci credit pentru a-ți cumpăra o locuință pe care nu ți-ai permite-o, dar cu ajutorul ăsta zici, băi, hai, mă bucur de casă, acum o vedea eu de unde îl plătesc în timp și așa mai departe, plus simboluri de statut, ceasuri, haine scumpe și așa mai departe, care nu sunt intrinsec ceva de care trebuie să te ferești, dar e foarte important să ne dăm seama că noi avem un impuls inconștient al elefantului să ne creștem statutul inclusiv prin posesiunile pe care le avem. Numărul 3, care și ăsta consumă niște resurse în termen de atractivitate, e nevoia noastră de a ne da genele mai departe, nevoia de sex, de reproducere a tuturor mamiferelor, care te poate predispune să investești bani în a-ți crește atractivitatea. Că asta poate să presupună lucruri mai sănătoase din registru sport sau grijă pentru corp și pentru estetică, până la lucruri mai puțin sănătoase, cum ar fi să investesc foarte mulți bani în haine care să mă facă în percepția mea mai atrăgător. Și nu în ultimul rând, și aici cumva ne sprijinim pe nevoia asta în sens pozitiv, toate mamiferele au și o nevoie de autosuficiență, self-reliance-ul, cum l-am numit noi în episodul despre motivații, care se referă la nevoia noastră de independență sau autodeterminare. Și aici episodul curent poate să ne ajute să ajungem mai repede la punctul ăsta de self-reliance, de autosuficiență. Deci încep primul argument neuro cu cele 4 motivații universale. 2. Și asta e una care ne doare tare. Oamenii operează cu un proces psihologic care se cheamă adaptare hedonică, care înseamnă următorul lucru, că atunci, în esență, când întâlnim ceva ce creierul nostru marchează drept bun pentru supraviețuire, o mașină nouă, ceva bun de mâncare, o casă cu vederea pe care ne-o dorim și suprafață mai mare și într-o locație mai bună, la noi în creier se eliberează dopamină, care îți dă motivația, drive-ul, combustibilul, ambiția să obții lucrul respectiv. Asta nu e rău. Problematic e că odată ce obții lucrul respectiv, creierul nostru în continuare caută mai multă dopamină. Și apare fenomenul ăsta numit adaptare hedonică, în care cu fiecare unitate consumată din ceva ce inițial ne plăcea foarte tare, scade plăcerea, scade cantitatea de dopamină eliberată în sistemul nostru nervos. Și asta la ce te predispune dacă nu ești conștient? E să cauți mereu mai mult, mai sus, mai repede. Adică, cum zicea un prieten, făcea el comparația asta, zicea că de la nimic la bicicletă e o mare diferență. De la bicicletă la o Dacie e o mare diferență. De la Dacie la Cielo, asta aveam eu atunci, e o mare diferență. De la Cielo la BMW, zice el, e o mare diferență. De la BMW la Porsche nu mai e o mare diferență. Și
vă invit să vă uitați, dragilor, ca o metaforă la chestia asta, în ideea în care ce spunea Radu, amicul care împărtășea gândurile astea cu mine, e fix aspectul ăsta, că unele achiziții chiar poate să schimbe radical calitatea vieții. Dacă n-aveai niciun fel de sprijin în a te deplasa, a face rost de o bicicletă e mai bine decât nimic. O mașină, oricât de puțin performant ar fi, e mai bine decât să n-ai un acoperiș în timp ce te deplasezi la piață, dacă ai nevoie să faci asta. Dar de la un punct încolo, e foarte important să ne dăm seama că noi nu mai acționăm în virtutea unei nevoi autentice de a crește nivelul respectivului obiect, că e laptop, că e telefon, că e casă, că e mașină, că e, nu știu, aparat foto sau orice altceva, ci apare, cum să zic eu, adaptarea asta seducătoare care spune, ok, acum ți-ai luat ultimul model de telefon, dar a apărut unul care are o cameră în plus și are calitatea un picuț mai bună și face poze mai frumoase noaptea, lucru de care, obiectiv vorbind, cei mai mulți oameni n-au nevoie. Dar elefantul te predispune să crezi că ai nevoie de asta pentru că mobilizează multă dopamină la gândul că o să obții lucrul respectiv. Și adaptarea hedonică, doar ca să o puteți vedea în practică, se vede de pildă, îmi aduc aminte de mine, când mi-am cumpărat prima mașină din fonduri proprii, care a fost un Golf, băi, o spălam o dată pe săptămână, cred că o spălam cu mâna mea, cu furtunul. Aveam super multă grijă de ea. Cu cât am mers mai mult, cu cât m-am obișnuit cu ea și a devenit noua mea normalitate și creierul a început să secrete mai puțină dopamină, nu numai că am început să o îngrijez mai puțin, dar am început evident să mă uit mai mult după alte mașini. Mai performante, mai puternice, mai confortabile, mai cutare. Și ideea e să rețineți, dragilor, că fenomenul ăsta e parte din biologia nu doar umană, ci a mamiferelor în general și că e ceva de care trebuie să devenim conștienți și trebuie să înfrânăm dacă nu vrem să devenim victimele acestui proces mental. Deci, cheltuim bani pe siguranță, statut, sex și autosuficiență, avem înclinația să ne plictisim sau să ne demotiveze ce avem deja și să ne motiveze ceva ce încă n-avem, rat race-ul, fuga asta pe rotița de șobolan, cum e prezentată, în care nu contează câți bani ai, vrei mai mulți și e important să conștientizăm asta. Și, în egală măsură, mai e important să înțelegem un aspect, și anume că noi avem o predispoziție dată tot de arhitectura cerebrală, ca în momentul în care ne simțim fie obosiți, fie amenințați, să căutăm gratificare instantanee, să căutăm să ne fie bine acum. Când trăim amenințări sau când obosim, elefantul preia controlul din echipa călăreț-elefant, structurile alea subcorticale primitive încep să controleze deciziile noastre, iar elefantul are focus pe a ne fi bine în prezent. Cum ne afectează asta financiar? Am plecat de la birou amărât din cauza a ce am trăit în relație cu managerul meu sau cu un coleg sau ceva și până ajung acasă trec pe lângă vitrina unui magazin care are, nu știu, o geantă de piele care îmi place foarte mult, la care visam, și pentru că mă simt rău, intru în magazin și îmi cumpăr geanta, lucru care îmi dă dopamină și temporar mă face să mă simt mai bine. Dar obiectiv eu nu aveam nevoie de o geantă nouă. Eu aveam nevoie de dopamină. Și sunt și meme-urile alea amuzante pe internet cu shopping is cheaper than therapy. De fapt, cel puțin în România, shopping is not cheaper than therapy. E mai util câteodată să vezi de ce am eu impulsul ăsta să cumpăr pe fond emoțional, să le explorezi într-un context de cunoaștere de sine, de coaching, de terapie, dar e în biologia noastră, când ne simțim rău, să căutăm să creștem nivelul de dopamină, de motivație și de entuziasm legat de ceva ce încă n-avem. Iar asta, dacă e făcut fără discernământ, la fel ca și adaptarea hedonică, sunt niște particularități periculoase ale minții noastre în relație cu banii. Foarte mișto, Paul. Am stat și te-am ascultat și explicația am găsit-o la tine. Uite, de exemplu, eu când eram puțin mai tânără și nu aveam o situație financiară foarte stabilă, nu știu cum făceam, nu cred că mi-era foarte rău sau că eram mânioasă pe șef, dar dacă îmi trebuia ceva... Pe Dorin. S-ar putea. Poți să tac? Poți să taci, te rog, acum e rândul meu. Deci făceam câte o cumpărătură, clar nu aveam bani, dar mi se punea piticul pe ceva, așa rău de tot, în sensul în care poate și 4-5 salarii costa. Ok. Noroc că nu o făceam foarte des.
Ideea este acum, și fiindcă faptul că poate mi-aș permite puțin mai mult sau nivelul meu financiar a crescut, am momente în care mă tentează ceva pe care totuși nu-mi permit. Și vreau să întreb puțin pe Corneliu dacă partea asta de gratificare imediată, eu zic că nu e dependența la mine, dar totuși cred că toată lumea a trecut prin partea asta și în afara faptului de a-ți dori ceva pe care nu-l poți avea, cum s-ar putea traduce asta la noi, în relația asta cu banii? Ce sfat ne-ai da? Întâi o să vă povestesc ce observăm noi, că sunt câteva pattern-uri pe care le observăm. Primul este că avem soți care vin cu partenerii lor și ne spun, uite, partenerul meu dă compulsiv cu cardul, vă rugăm, ajutați-ne să vedem care e perspectiva care ne ajută să schimbăm comportamentul ăsta. Ce spunea Paul mai devreme, că de multe ori terapia este mai ieftină decât shopping-ul, cred că este adevărat, mai ales că în momentul în care tu încerci să-ți rezolvi nevoi care n-au nicio legătură cu banii prin a-ți cumpăra lucruri, nu te ajută pe termen lung. Dimpotrivă, mai ales în situația în care cumperi lucruri pe care nu ți le permiți și le treci pe cardul de credit, o să ajungi la un grad de îndatorare din ce în ce mai mare, după care am mai observat încă un comportament care vine tot din zona asta de adaptare hedonică de care povestea Paul. Sunt persoane care sunt îndatorate și în momentul în care reușesc să convertească datoriile pe care le au într-o altă datorie, dar cu un termen mai lung de plată, primesc satisfacția că am mai trecut și ziua asta, am mai salvat încă o dată situația și cumva ăsta devine un impediment în a ieși din zona de datorii, pentru că nu mai capătă în momentul acela zona asta de confirmare. Ca să putem rezolva problema asta, ce facem noi este o schimbare de perspectivă și anume plecăm de la perspectiva că în momentul în care tu ești salariat, tu practic îți vinzi viața pentru bani. Și în practică asta înseamnă că dacă ești plătit cu salariu minim pe economie, o oră din viața ta lucrătoare costă 8 lei, iar dacă ești plătit cu salariu mediu pe economie, adică în jur de 3500 de lei, o oră din viața ta lucrătoare costă 20 de lei. Asta înseamnă că de fiecare dată când tu scoți 20 de lei din buzunar, plătești cu una din cele 168 de ore pe care le ai la dispoziție într-o lună și în plus față de asta mulți ajung la concluzia că viața asta e limitată, ca urmare are valoare. Dacă am fi nemuritori, n-ar conta că plătim cu viață. Dar în momentul în care plătești cu viața ta lucrătoare, lucrurile încep să se schimbe și chiar avem un exercițiu care roagă pe oameni să vadă de fiecare dată când cumpără un produs sau un serviciu câte ore, minute, zile, săptămâni, luni din viața lor dau pe un produs. Și ăsta e cel mai puternic exercițiu pe care l-am găsit noi de natură a schimba comportamentul de achiziție. Foarte fain. Foarte fain. Deci eu cum îl văd pe ăsta e că în esență i-a ajutat să conștientizeze că achiziția aia înseamnă un cost de oportunitate. Nu doar câștigi ceva, ci și pierzi ceva, chit că pierderea nu o percepe acum când cumperi, ci o trăiești de fiecare dată când trebuie să produci banii pe care tocmai ai cheltuit. Da. Și conștientizarea asta le dă și o formă de frână. Adică chiar dacă eu în continuare am impulsul să cumpăr pe fond emoțional să-mi reduc nivelul de stres, să aduc dopamină în sistemul meu nervos, să reduc adrenalina, agitația interioară, îmi dau seama că, ok, eu vreau să cumpăr chestia asta cu banii ăștia, dar asta înseamnă că mai pierd încă ceva. Are cu adevărat sens pentru mine să fac asta? Și câteodată poate să aibă, câteodată poate să nu. Dar măcar e cu discernământ. Exact. În plus, îi îndreptăm în zona de coaching spre sursa stresului. Că dacă sursa stresului nu dispare, adică ești într-o relație toxică de oricare fel ar fi și tu cauți ameliorarea stării de nebine prin achiziții, atâta vreme cât nu elimini sursa, nu o să poți elimina comportamentul și asta nu îți face bine pe termen lung. Ca urmare, vezi de unde îți vine stresul și elimină-l. Și aici eu vreau să vă dau și o perspectivă foarte concretă, dragilor, cum puteți să vă prindeți de asta, uite. În momentul în care observați că apare impulsul ăsta de cumpărare, deci parcă mă mănâncă degetele să comand ceva, să intru pe site-ul de fashion, să, nu știu, îmi mai cumpăr ceva de mâncare, observați în ce momente apare respectivul sentiment, respectiva senzație,
Pentru că corpul ne dă feedback în general. Noi dacă suntem atenți un pic și în interior, când apare impulsul respectiv, zic, parcă ziceau oamenii la podcast să văd ce simt, cu un pic de reflexie și de introspecție poți să-ți dai seama. Nu vine să cumpăr ceva că tocmai am simțit că cineva a atentat la statutul meu, sau îmi vine să cumpăr ceva că trăiesc incertitudine, sau îmi vine să cumpăr ceva că nu mă simt apreciat sau nu simt că sunt văzut sau auzit de alții. Și e evident mult mai ușor să-ți cumperi niște Adidas noi decât să lucrezi la rădăcinile de care vorbea Corneliu, doar că e varianta sustenabilă asta. Partea bună este că poți să folosești metoda asta pe care tocmai ai menționat-o, Paul, și pentru a scăpa de mâncatul compulsiv. E același lucru, pentru că chit că vorbim de a cumpăra o pereche nouă de pantofi sau un telefon sau altceva, chit că vorbim de a consuma ceva care eliberează dopamină instantaneu, ambele lucruri în creier au același efect. Înlocuiesc un hormon care produce agitație interioară, în speță adrenaline sau cortizol, cu unul care produce emoție pozitivă, în speță la mâncat apare și serotonină, la achiziții cu precădere dopamină. Și atunci e foarte interesant, dragilor, să batem așa în cuie ideea asta, că de fapt cumpăratul, atunci când nu are și componenta rațională, participarea călărețului. Am 3 copii și locuiesc într-un apartament cu 2 camere, cu soție, cu tot. Da, aici chiar m-ar ajuta să încerc să am o casă mai mare. Obiectiv vorbind, am nevoie de ea. Dacă am o casă cu 8 camere și mă gândesc că vecinul meu are una cu 10 și mă gândesc că poate iau și eu una cu 11, acolo nu mai e despre casă. E despre un disconfort emoțional care are de-a face cu convingerile mele și abia aștept acum să trecem la discuția despre credințe limitative. Și eu, de fapt, vreau să sting cu ajutorul unor achiziții un disconfort emoțional care nu are nicio legătură cu a avea o casă mai mare sau o mașină mai frumoasă sau altceva din registrul ăsta. Bun. Deci am vorbit despre câteva resorturi neuro. Motivațiile universale și pe lângă siguranță, statut, sex și autosuficiență aș mai aduce rapid în discuție și modelul SCARF. Noi mobilizăm fără probleme bani pentru lucruri care ne cresc statutul, care ne dau mai multă predictibilitate sau certitudine, care ne dau opțiuni, ne cresc libertatea personală, asta e autonomia, care ne ajută să trăim lucruri în comun cu alții, sentimentul de conexiune, cum e mersul la concert. De ce e mai mișto să asculți ceva la concert și oamenii dau bani să meargă la festivaluri și la concerte? E că apare și componenta asta de familiaritate. Trăiești o experiență împreună cu alți oameni și valorează mai mult decât dacă ascultai melodia singur la tine acasă. Și respectiv fairness, corectitudine. De-aia oamenii sunt dispuși să se dea în judecată cu alți oameni, pentru că deși costă mai mult să te judeci decât să accepți pierderea câteodată, e nevoia noastră de corectitudine. Și atunci, dragilor, atenție mare la cei 4S, motivații biologice universale, la modelul SCARF, care ne arată motivații umane, statut, certitudine, autonomie, familiaritate și corectitudine, la fenomenul adaptării hedonice și la predispoziția de a merge pe gratificare instantanee când preia controlul elefantul, adică când ești obosit sau când te simți amenințat, probabilitatea să dai frâu unei nevoi pe termen scurt, pierzând în vedere obiectivele pe termen lung, este mult mai mare. Bun, Paul, spuneai mai devreme că abia aștept să trecem și la componenta de credințe limitative, așa că te întreb scurt, ce credem de fapt noi sau ce ne spunem care să ne țină în aceeași relație, aceeași buclă în relația cu banii? Cred că fiecare dintre noi putem să credem lucruri diferite și în funcție de generația din care facem parte sau de familia în care am crescut. Convingerile au calitatea asta de a nu fi tocmai universale. Noi în segmentul ăsta o să povestim câteva dintre convingerile care apar recurent. Eu vreau doar să spun cum se formează ele. De pildă, ideea asta că, o să dau una care pe mine mă preocupă foarte tare, de pildă că stima de sine e dependentă de cum mă raportez la cei din jurul meu, adică cât de mult îmi place de mine, cât de competent, frumos, deștept, atrăgător mă simt, e prin comparația cu ceilalți. Credința asta se instalează cu replica mea preferată, cu cât a luat colegul, respectiv cu comparație timpurie. În momentele în care aveai reușite sau mai puțin reușite, nu puteam evalua obiectiv. Băi, cât ți-ai propus să iei la teza asta?
9,50, cât ai luat? 8. Hai să vedem cum poți să faci data viitoare mai bine, hai să vedem cum putem să o corectăm. Asta e varianta sănătoasă. Dacă în schimb, cât ai luat? 8. Corneliu cât a luat? 9. Păi dacă el poate, tu de ce nu poți? Acolo, elefantul care învață prin repetiție și asociere produce sudura asta în care învață că eu merit dacă stau mai bine decât ăla de lângă mine. Și asta, în zona financiară, dă naștere situațiilor ăstora în care poți să ai doi oameni care sunt absolut ok financiar, produc semnificativ mai mult decât consumă, au economii să stea nu 2-3 luni, ci poate niște ani de zile, dar în continuare pun presiune fiecare pe el însuși ca să îl biruiască pe ălalt. Să am mai mult decât vecinul meu. Tu ți-ai luat BMW cu motor de nu știu cât ai putere, eu trebuie să-l iau mai mare decât al tău. Dar nu pentru că eu vreodată voi avea unde să folosesc ca ăștia putere, mai ales în România, la drumurile noastre, ci pentru că vreau să simt că am cel mai mare motor din curtea școlii. Și atunci asta e una dintre ele, că stima de sine e dependentă de cum mă raportez relativ la cei din jur. Una cu care eu am crezut și am crescut, una în care am crezut și în care am crescut e că banii se fac greu. Eu credința asta am învățat-o încă de când eram mic, pentru că mi-auzeam foarte mult părinții vorbind cu apăsare despre bani. Și atunci pentru mine banii în sine au fost foarte puternic înzestrați perceptual cu sentimentul ăsta că, sunt importanți, că tot auzeam discuții pe tema lor, tata devenind antreprenor după anii 90, dar și că sunt complicați, că pun presiune, că într-un fel se fac greu, că e nevoie de mult efort. Și eu m-am luptat foarte tare cu chestia asta pentru că am ajuns în viața profesională la un moment dat în puncte unde puteam să câștig ceea ce am ajuns să consider mulți bani cu relativ puțin efort și mi se părea nenatural. Creierul meu nu putea să vadă asta cu naturalețe sau cu acceptare pentru că intra în conflict cu o convingere instalată. Deci astea ar fi două de ale mele, stare curios și de ale voastre, dar asta banii să fac greu și că stima de sine depinde de cât a luat colegul sunt două din cele toxice pe care eu le-am văzut și trăit. Mai am eu una, Paul. E credința asta că banii sunt ochiul dracului, cumva. Eu am așa o experiență, nu știu, am crescut cu multe filme pe care le-am văzut în tinerețe, cumva demonizau bogații și uite, am exemplu filmului Titanic. Mi-aduc aminte că era o scenă acolo în care când trebuiau să se salveze, bogații ăștia împingeau femeile și copiii ca să-și găsească loc în barcă, exact. Iar în alte secvențe din film, în cabine din subsol unde trăiau săraci, ei cântau, beau bere. Cumva mi-au indus ideea asta că bogat egal rău, sărac egal fericit. Da, și uite ce e fascinant, Dorin, ce exemplu dai, că asta ce ne arată e cât de subtil se instalează chestiile astea. În esență, nimic din filmul Titanic nu-și propunea neapărat în termen obiectiv să demonizeze bogații, ci mai degrabă să spună povestea unei persoane care și-a depășit condiția socială și a unei persoane care a mers pe mâna iubirii, nu pe mâna statutului social, dar uite cu ce poți să rămâi în background, în subtext, și anume că banii sunt automat ceva care demonizează. Aici mai e o componentă pe care aș aduce-o în discuție, că există totuși și cercetări care arată că pe măsură ce îți crește statutul sau prestigiu, lucru care de multe ori merge mână-mână și cu evoluția financiară, îți scade predispoziția la empatie. Deci e un pic de adevăr științific că pe măsură ce acumulezi resurse, statut, prestigiu, e o posibilitate să devii un pic mai puțin plăcubil. Dar între predispoziția asta care e măsurată și realitatea că banii sunt ochiul dracului, e bine să te ții departe de ei, mai bine sărac și cinstit decât bogat și corupt, aici cred că avem o convingere care face foarte, foarte mult rău. Eu aș zice că sunt două convingeri apropo de ce spunea Dorin. Prima este că banii sunt ochiul dracului și cealaltă este că cei bogați sunt răi, mai puțin empatici, nu le pasă, egoiști și așa mai departe. Apropo de banii sunt ochiul dracului, e interesant că și noi în Barometru explorăm credințele limitative și vedem de unde au venit, de unde provin și de multe ori au o componentă culturală pe care putem să o explorăm dacă vreți. Dar ce e interesant este că vrem să mergem mai departe. Ok, avem credința asta care poate ne-a fost de folos nouă sau celui care ne-a dat-o nouă și să vedem în ce mod putem să schimbăm credința asta cu ceva care să ne fie util în situația în care ne aflăm acum.
Și apropo de asta, avem niște exerciții, apropo de prima ta credință, Paul, și anume că self-esteem-ul depinde de ce fac ceilalți. Ne asigurăm în coaching întotdeauna că obiectivul pe care și-l propune persoana este obiectivul ei și nu un obiectiv social acceptat sau moștenit. Gen, trebuie să faci o casă, un copil, etc. Sau trebuie să devii bogat sau whatever. Plecând de aici, în momentul în care obiectivul devine al tău și ajungem la partea cealaltă, și anume că trebuie să plec din starea în care sunt și să ajung în starea în care îmi doresc, în loc să plec de la un moment neprecizat în timp și să merg către o țintă în mișcare. Foarte util. Deci, practic, inclusiv să vezi dacă convingerile astea cu care operezi sunt ale tale sau sunt moștenite, face multe parale în sine, pentru că pot să-mi dau seama, uite, la mine asta cu banii se fac greu a fost o chestie pe care am conștientizat-o, că eu uitându-mă la evoluția mea financiară de când am început să o monitorizez, mi-am dat seama că, obiectiv vorbind, mie mi-e din ce în ce mai bine. În fiecare an mi-a fost mai bine decât în anul anterior, dar tot trăiam cu spaima asta, dacă îi pierd pe toți, dacă dispar neprevăzut, lucru pe care mi-a devenit evident la un moment dat că eu l-am învățat la mine în familie. Și când mi-am dat seama că nu e a mea, că e a mea, dar e moștenită cumva, mi-a fost și mult mai ușor să o pun la îndoială și să-i slăbesc din putere. Și aici iarăși sunt două credințe limitative diferite. Prima, legată de banii se fac greu, poate să meargă inclusiv în zona nu merit sau merit atât. Bun. Și cealaltă, cum fac să-i păstrez, e o altă credință care vine din sunt în stare, sunt capabil să produc o altă sursă de venit, sau să înlocuiesc sursa de venit pe care o am acum cu o altă sursă de venit, în așa fel încât în cazul în care am rămas fără sursa actuală de venit să pot să dau celor dragi mie sursele de trai, să asigur traiul pentru mine și pentru ei. Uite, mai am și eu una. La mine era banul tot la ban trage, care practic spunea că dacă te-ai născut sau, ești sărac la începutul drumului, sărac rămâi și că tot bogații sunt cei care fac mai mulți bani. Un soi de tratare fixă a situației în care te-ai născut și incapacitate de a te transforma în vreun fel sau de a progresa în vreun fel. E interesant că probabil Paul o să-ți spună că există un studiu care arată că oamenii nu sunt egali la naștere și că dacă te-ai născut într-o familie care are bani, o să ai acces la educație mai bună și la un set de conexiuni și de relații care o să-ți dea un stat mai bun în viață. Pe de altă parte, există exemple de oameni care au reușit, ceea ce înseamnă că există o barieră, dar care este permeabilă pentru cei care sunt dispuși să facă efortul respectiv. Și fix asta mi se pare că e ideea cea mai valoroasă aici, că practic dacă ne uităm la relația cu banii din perspectiva asta de mindset de creștere, eu sunt în situația curentă acum, dar asta nu înseamnă că nu pot să o depășesc. Deci dacă trăiesc cu genul ăsta de mindset în care inteligența, performanța, abilitățile sunt maleabile și potențialul e nelimitat atâta timp cât ești dispus să muncești destul, ăsta e un mindset mult mai robust care poate să te ajute să te detașezi de condiția socială în care te-ai născut sau economică. Nasol este dacă ajungi să crezi, tot moștenit probabil de la realitatea celor din jur, că pentru noi asta e situația, nici n-are sens să încerci. Uite, pot să-ți spun un secret, Paul? Te rog, chiar asta ne dorim cel mai mult. Ia să vedem. Coachii din Banometru au fost aleși după un criteriu. S-o fi luat în freză și să se fi ridicat. Excelent. Asta înseamnă să vorbească și la prima mână. Vorbesc la prima mână, după care nu au tentația să te judece, pentru că își dau seama că de multe ori o situație financiară dificilă nu vine neapărat în urma unei decizii proaste, poate să fie și o urmare a unor lucruri care se întâmplă în viață, se îmbolnăvește cineva, sau urmarea unor decizii care păreau bune în prima parte, doar că după aia a apărut, spre exemplu, vă aduceți aminte probabil, momentul 2009-2010 în care bugetarilor le-au scăzut veniturile cu 25% și atunci o bună parte dintre ei au ajuns în imposibilitatea de a-și plăti ratele și atunci, pentru că ei știu că poți să ajungi în situații dificile, nu îi judecă pe cei din fața lor și
cred în ei până când oamenii din fața lor încep să creadă în ei, și ei din nou. Mi se pare grozav că ai adus în discuția asta cu lipsa de judecată. Deci când ne alegem un partener care să ne sprijine în procesul ăsta de cultivare a inteligenței și sănătății financiare, dragilor, la fel ca și la un terapeut sau la un coach, capacitatea omului de a-și suspenda judecata e esențială, pentru că dacă te simți judecat, te simți amenințat și dacă te simți amenințat, apare rigiditate și inflexibilitate. Probabilitatea să fiu deschis la ce îmi spune un om care, chit că o face non-verbal, îmi dă sentimentul că mă judecă în timp ce mă instruiește, e foarte mică. Să integrez ceva din ce îmi spune omul ăla. Deci mă bucur foarte mult din ce descrii și mi se pare că mai mult decât o abilitate pentru un coach, e o stare de spirit asta, să pot să mă uit la omul din fața mea ca un om care cu resursele pe care le-a avut a făcut cel mai bun lucru pe care îl putea face la momentul respectiv. Și eu sunt aici să-l ajut să îi fie mai bine de aici încolo, nu să analizăm, să judecăm ce n-ai putut tu să faci mai bine în trecut și de ce. Super! Mai vreau să pun rapid pe masă, în spațiul ăsta al credințelor limitative, una la care e bine să fim atenți, că eu m-am observat semi-acționând în virtutea ei, și anume scenarii de viață sau scripturi, cum să mai numesc ele în zona asta psihologică, și anume idei pe care le-ai auzit repetate, mai ales în perioada în care integrai convingeri sau credințe din exterior fără filtre, fără discernământ. Cum ar fi asta, că în viață trebuie să faci un copil, să construiești o casă, să plantezi un copac. Sau dacă, de exemplu, toată lumea din jurul tău, din cercul de prieteni, își cumpără apartament cu 5% avans și credit pe 30 de ani, poți să ai impulsul să zici, bă, nu contează ce salariu am, dacă ăștia toți o fac, trebuie să o fac și eu. Și eu am observat impulsul ăsta la mine, când am început să am prieteni care își cumpărau case sau am început să am relații noi de prietenie cu oameni care erau proprietari, eu care nu dețin nicio casă la momentul înregistrării acestui episod, nu am făcut o investiție în sensul ăsta, am simțit la mine un impuls, băi, hai să rezolvăm problema asta, că pare că mulți oameni au rezolvat-o deja, iar e reverberația, reminiscența asta cât a luat colegul, peer pressure-ul. Și mi-am dat seama că o casă care chiar m-ar bucura este ceva ce eu la momentul ăsta nu îmi permit să cumpăr. Îmi permit să trăiesc în chirie în respectivele spații, fără să-mi pericliteze sănătatea, bugetul lunar, sustenabilitatea cheltuielilor și așa mai departe, dar nu-mi permit să o cumpăr. Și am zis, băi, ok, eu am crescut cu convingerea asta că trebuie să fac neapărat achiziția, dar pot să o fac mai încolo. Nu trebuie să mă forțez acum să pun presiune psihologică pe mine, presiune financiară, doar ca să bifez un script pe care nu l-am scris eu. E ceva ce am moștenit. Și e util să examinăm și genul ăsta de lucruri. Sunt curios, fie Corneliu, fie restul colegilor, dacă vă vin în minte alte scenarii în virtutea cărora operăm. Eu aș vrea să vorbesc un pic despre a-ți lua o casă. Și anume, există o presiune și de asemenea există păreri pro și contra să deții sau să închiriezi. Și, de fapt, problema nu apare în a deține o casă, ci în a vedea câtă casă vrei tu să-ți achiziționezi. Foarte frumos. Pentru că de cele mai multe ori problemele vin din a-ți achiziționa o locuință mult peste posibilitățile tale și care te pun în risc în situațiile în care venitul tău se diminuează pentru o perioadă de timp. Și, pe de altă parte, n-aș vrea să descurajez achiziția de case din următorul motiv. Cred că forma principală de economisire a românilor este achiziția unei case. Da, absolut. În sensul în care nu-și pun bani deoparte, dar așa, pe parcursul a 30 de ani, își cumpără o locuință care în momentul pensionării le acoperă cheltuiala cu statul undeva, nevoia de a sta undeva, care ar fi altminteri o bucată importantă din bugetul lor. Și atunci, dacă nu vrei să înveți mai mult sau nu vrei să aloci mai mult timp zonei acestea de educație financiară, poate că să ții o casă și să plătești pentru ea nu e cel mai rău lucru care se poate întâmpla. Atâta vreme cât casa respectivă este potrivită pentru tine și poți să faci asta fără presiune. Dacă te-ai hotărât de altfel să nu faci copii, apropo de cealaltă idee, s-ar putea să poți să te duci mai înainte la ce spuneai tu, la motivațiile universale și să dai la o parte zona de sex, asta ca și glumă. Da. Să spui, vrei copii, de asta nu mai ai nevoie, deci nu mai trebuie să investești bani. Exact, în treaba asta. Da. Dragilor, să înțeleg că nu există neapărat un bine sau rău absolut în ceea ce privește relația noastră cu banii.
Și v-aș invita așa în închidere pe fiecare dintre voi, și Paul cu perspectiva neuro și Corneliu cu perspectiva banometru, niște tips and tricks, așa, niște lucruri concrete cu care putem să rămânem din acest episod. Eu aș începe, poate, Dorin, cu cel mai important, care la noi e temă recurentă în diferite conversații Mind Architect, și anume, primul pas în transformare e conștientizarea. Deci prima recomandare, dragilor, este asta cu observă-ți impulsurile de cumpărare și identifică ce te motivează de fapt să faci lucrul respectiv și după aia gândește-te care e cea mai sănătoasă și sustenabilă metodă prin care poți să-ți satisfaci nevoia respectivă. Are sens să iei, nu știu, mașina asta acum sau poți să te mai bucuri de cea pe care o ai conștientizând că plăcerea scade și din cauza adaptării hedonice și nu neapărat că noul model îți va schimba stelele. Asta pe mine m-a ajutat enorm, reflexia și momentele astea de autoanaliză în care să-mi dau seama, ok, de ce fac asta, și mai zic, uite, o chestie foarte, foarte practică. Eu am avut nevoie, dat fiind că am mintea foarte populată cu alte lucruri, să automatizez monitorizarea asta a coșului lunar, pe ce dau bani. Și uite, eu concret folosesc Revolut, printre alte carduri sau conturi la bănci sau așa, și ăsta face singur asta, adică mi-arată cât dau pe mâncare, cât dau pe transport, cât dau pe sănătate, cât dau pe distracție, cât dau pe învățare, le asignează în categorii de cheltuieli. Pot să-mi pun și o limită de buget și să mă atenționeze când mă apropii de ea. Și pentru mine a fost foarte util lucrul ăsta. De exemplu, eu m-am speriat de câți bani dau pe a comanda mâncare. Știam că sunt mulți, dar nu imaginam că sunt chiar atât de mulți. Și mi-am dat seama că fără aplicația asta nu aș fi avut cuantificată ideea asta în cap. Deci orice formă de creștere a conștientizării, că e aplicație, că e Excel în care ții tu cheltuielile, nu contează, dar e foarte, foarte utilă din punctul meu de vedere. Cred că și o translatare în ore, ce am auzit de la Corneliu înainte, pe mine m-a dat pe spate asta, dacă aș avea într-o aplicație, să vadă câte ore consum eu de muncă pentru un capriciu pe care mi-l fac. Da. Păi dacă știi datele într-un Excel, îți fac eu formula ca să afli. Aici suntem între doi pasionați de formule, că Dorin e cu pivoți, cu... deci se descurcă, e ok. Abia aștept. Aș interveni și eu puțin aici. Apropo de buget și de ce discutați voi, pe mine nu m-a ajutat faptul că am redus cheltuielile când aveam un buget și ne-am făcut Excel-uri. Nu mi-a plăcut deloc că trebuie să mă încadrez într-un buget și opțiunea mea a fost să văd ce pot face ca să măresc venitul. Foarte bună perspectivă. Super. În practică întâlnim astea două direcții. Sunt persoanele care fac lucru care e mai la îndemână și care e în totalitate în controlul lor, și anume să își controleze cheltuielile, să înțeleagă pe ce se duc banii și după aia să reducă din risipă. Și partea cealaltă îmi dorește ceva, mă întreb cum pot să beneficiez de lucrul pe care mi-l doresc și atunci să mă duc să ofer valoare celor din jur și în felul ăsta să-mi cresc veniturile și să pot să-mi permit ce vreau să-mi permit. Și apropo de ce ziceai, Paul, la noi, în momentul în care te apuci să faci bugetul, înseamnă că de fapt tu te apuci să-ți planifici viața și să-ți trăiești viața cu intenție. Să ții după aia evidența cheltuielilor înseamnă să vezi cum să măsori dacă tu te îndrepți înspre obiectivul tău, spre deosebire de doar a ține cheltuielile și a zice, mamă, uite, am un comportament nasol, spre exemplu, beau o bere pe zi și nu vreau să mai beau bere. Nu vreau să mai beau bere, deja este etapa a doua. Doar faptul că văd că beau o bere pe zi este prima etapă și aici pot să zic, îmi convine, nu-mi convine. Dacă zic că e doar rău, asta nu duce la schimbare. Și am avut oameni care își țineau evidența cheltuielor, dar n-aveau curajul să se uite la ele. Adică țineau toate chitanțele, toate facturile, dar nu se uitau la ele pentru că rezultatul cumva în mintea lor era că dacă mă uit o să văd cât de rău stau și o să trebuiască să schimb ceva. Mie ce mi se pare foarte, foarte util în ce spui e că, uite, totuși momentele astea de transformare în care oamenii se hotărăsc să trăiască diferit, mai înțelept în relație cu proprii bani, se bazează și pe a avea destulă energie psihică cât să faci față unor informații potențial nasoale, cum ar fi cum îi cheltuiește acum. Și uite, o altă idee pe care noi o recomandăm aici, pe lângă claritate cu privire la cum vrei să arate viața ta, că la urma urmei banii sunt o formă de energie pe care o schimbi cu
realitatea înconjurătoare, adică vând niște timp, niște expertiză, niște ore din viața mea ca să câștig capitalul ăsta pe care după aia îl schimb cu altceva ce eu cred că am nevoie. Și aici e foarte important să ne dăm seama unul la mână, și asta nu are legătură cu inteligență financiară, ci cu inteligență interpersonală și existențială mai degrabă, și anume să te gândești cum vrei să arate viața ta, adică să clarifici ce e important pentru tine și care sunt obiectivele cu bătaie pe termen mediu și lung pe care chiar vrei să le urmezi și vrei să le trăiești. Și după aia, asta se leagă exact cu ce ne descriai, Corneliu, să găsim echilibrul ăsta între să-mi fac și ocazionale plăceri care să-mi facă viața plăcută, dar să pot să exercit și destulă inhibiție. Plăcerile temporare hedonice sunt elefant, inhibiția pentru astea pe termen lung, călăreț. Adică să găsesc echilibrul ăsta în care nici nu trăiesc într-o, cum să zic eu, secetă, într-un autocontrol total, în care zic eu nu-mi dau nimic, nu-mi dau voie să trăiesc nicio plăcere până nu reușesc să ating obiectivul cu tare, dar nici să-mi dau voie la atât de multe plăceri micuțe cotidiene, acele mici realizări care dau dopamină, cât să periclitez obiectivele alea pe termen mediu-lung. Echilibru, ca și la diete sau la alte procese de transformare, e de departe cartea care plătește cele mai bune, pariul care plătește cele mai bune dividende. Într-adevăr, imaginea pe care o am eu când încerc să mă refer la ce spui tu este un drum cu două șanțuri. În momentul în care mă privesc sunt într-un șanț, în momentul în care cheltui tot sunt în celălalt șanț. Exact. Și atunci poate e mai drăguț să merg pe drum. Exact. Și aș mai zice una aici aproape de încheiere, care e din ograda noastră și anume asta neuroștiințifică. Dragilor, probabilitatea să puteți să vă țineți de obiective sănătoase pe termen lung și să le transformați în obiceiuri, obiceiul de a economisi, obiceiul de a investi, obiceiul de a mă ține la curent cu ce e important pentru mine, obiceiul de a monitoriza cheltuielile și așa mai departe, probabilitatea să ne iasă genul ăsta de proces e mult mai mare când reducem nivelul de stres. Pentru că la nivelul creierului, stresul ce face e că mută controlul de la călăreț, care e empatic, care are autocontrol, viziune pe termen lung, operează cu probleme cu multe variabile și multe altele, la elefant, sistemul decizional 1, emoțional, care vrea plăcere instantanee, respectiv evitarea durerii cât se poate de repede. Și atunci s-ar putea, dacă vă angajați într-un demers de transformare a vieții voastre financiare, și vă încurajăm foarte tare să-i căutați pe prietenii de la Banometru, că din tot ce am povestit și în episodul ăsta și din ce am mai auzit înainte de înregistrare, sună excelent ce fac și mai ales faptul că au și componenta de comunitate, vă încurajez foarte, foarte tare să monitorizați și care e cel mai bun moment pentru voi să începeți demersul ăsta, pentru că probabilitatea, dacă intrați într-un demers de felul ăsta când sunteți foarte obosiți, stresați, presați, e să trăiți și mai multă frustrare că nu puteți să vă țineți de ce vă propuneți și să asociați întreg domeniu cu eșec, emoție negativă, mai bine exact cum descriei tu, Corneliu, nici nu vreau să mă uit acolo că mi-e frică de ce aș putea găsi. Deci creierul nostru, ca să producă transformare, are nevoie de un nivel optim de stres și poate că nu e ceva la ce te-ai aștepta într-o conversație despre inteligență financiară, dar monitorizarea stresului și tentativa de a sta într-o zonă de stres optimă poate să-ți îmbunătățească semnificativ relația cu finanțele personale. Cred că mai am și un îndemn legat de scăderea stresului. Cred că în momentul în care ne dăm permisiunea și înțelegem că să fac mai mulți bani este o abilitate, să cheltui banii mai bine este o altă abilitate, să mă finanțez mai deștept este o altă abilitate și să cumpăr lucruri care mi-aduc bani este o abilitate, abilitățile fiind niște lucruri care se educă, în momentul ăla o să știm că la început probabil nu o să fim foarte buni, că nici nu ne-am născut niciunul dintre noi mergând, vorbind, aici la matematică sau în neuroștiințe. Toate astea sunt învățate, sunt niște lucruri care prin încercare, eroare, copiat de la alții, ne ajută să devenim din ce în ce mai buni. Și ce îmi place că ai zis copiat de la alții, am făcut regia bine, fără să o fi făcut. Dragilor, eu aș încheia ideea asta cu poate că cel mai important lucru când vrei să-ți transformi viața financiară este să te înconjori de alți oameni care și ei au aceeași preocupare.
pentru că componenta socială, să schimbi idei cu oameni care au preocupări și pasiuni comune, e foarte puternic și alimentează sustenabil efortul și motivația asta de a continua. Dacă după un curs sau o sesiune de coaching mă bazez doar pe propria mea voință, pe propriul călăreț să continui, unor oameni le iese, dar celor mai mulți nu prea. Dacă, în schimb, după curs, după coaching, după ce ascult episodul ăsta, intru pe niște grupuri de oameni care au pasiuni comune, vorbesc cu prieteni, poate să vedem odată la o săptămână sau două câte un film despre educație financiară, schimb idei, fac un grup de WhatsApp unde facem schimb de bune practici, de investiții, de lucruri care ne pasionează, în momentul ăla nu mai e efort individual, creezi un perpetuum mobile, creezi un ecosistem care crește semnificativ probabilitatea să te ții de ce ți-ai propus. Și cu acest gând vreau să-i mulțumesc lui Corneliu foarte tare pentru tot ce ne-a împărtășit și pentru că există inițiativa asta în România și faceți ce faceți. Mulțumim maxim! Mulțumesc și eu tare mult pentru conversație, mi-a făcut o mare plăcere. Și, dragilor, vreau să vă felicit dacă ne-ați ascultat până la final, pentru că într-o țară ca a noastră, important e să devenim conștienți că banii sunt o abilitate, o practică, un mindset, un meșteșug la care poți deveni bun și nu pur și simplu un dar pe care unii l-au, iar alții nu. Și dacă episodul ăsta a contribuit cu o fărâmă, cu o unghie la înțelegerea asta că e în puterea noastră să ne îmbunătățim relația cu banii, noi suntem foarte, foarte fericiți, călăreți și elefant deopotrivă. Vă mulțumim!